Salutare, dragi prieteni! Situația din România nu este nici pe departe una roză, nici cea politică, nici cea economică. Știm cu toții că deficitul de concurent al României este un uriaș, a crescut la 32% pe an, la 28,4 miliarde de euro în ultimele 12 luni, până în octombrie, determinat de un deficit mai mare al comerțului cu bunuri, un excedent mai mic al comerțului cu servicii și ieșiri mai puternice generate de investițiile directe și indirecte realizate de către investitorii străini. O mică îmbunătățire a transferurilor secundare nu a putut schimba imaginea de ansamblu. Pe baza celor mai recente date disponibile privind PIB-ul României, deficitul de cont curent al României în ultimele 12 luni până în octombrie a atins deja 8,2% în creștere de la 7% la sfârșitul anului 2023. Cu toate acestea, pe baza unei estimări a PIB-ului complet pentru 2024, raportul ar putea scădea la 7,9%. Cu toate acestea, decalajul va depăși în mod previzibil 8% din PIB până la sfârșitul anului. În ceea ce privește structura deficitului de concurent, comerțul cu mărfuri este elementul principal atât din punct de vedere static cât și dinamic. Acesta a măsurat 32,7 miliarde de euro în 12 luni până în octombrie 2024 și a crescut cu peste 4 miliarde de euro în ultimele 12 luni, reprezentând cea mai mare parte a deteriorării de 6,3 miliarde de euro a soldului de cont curent. Cu toate acestea, comerțul cu servicii s-a deteriorat de asemenea la un excedent de doar 11,6 miliarde de euro în 12 luni până în octombrie cu 2,2 miliarde de euro, mai puțin față de perioada anterioară de 12 luni. De ce vă spun toate acestea? Pentru că, iată, noi ne bâlbâim în formarea unui guvern. Sunt totuși curios să vedem ce decizii va lua noul guvern care se va constitui, pentru că în acest ritm România ar putea intra în mari belele în câteva luni. Subiectele principale de astăzi sunt: luptătorii ucraineni au prezentat imagini cu soldații nord-coreeni, cu zeci de soldați nord-coreeni uciși în regiunea Kursk. Consilierul de securitate numit de către Donald Trump, Mike Waltz, spune că echipa lui Trump studiază modalități de a pune capăt definitiv războiului Rusiei împotriva Ucrainei. Armata ucraineană a publicat fotografii și videoclipuri cu soldații ruși și nord-coreeni uciși în regiunea Kursk după atacurile de sâmbătă. Sursa, Robert Brovdi, supranumit Magyar, fondator al unității speciale de dronaj Birds of Magyar. Videoclipul prezintă cadavre în zăpadă. Pentru că nu le putem reproduce pe canal, vă las un link pentru a le viziona celor care mă întrebau astăzi când au văzut nord-coreeni pe frontul din Ucraina. Iată. Magyar a subliniat că aceasta este munca comună a piloților dronelor FPV, Tarhiv, 414, Măgura, a brigăzii 95 de drone, a brigăzii 36 marine, a brigăzii 1 și 17 de tancuri. Ziua 1027 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 16 decembrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la 763.510 militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1070 de militari, 12 tancuri, 29 de vehicule blindate de luptă și 23 de piese de artilerie. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Nominalizat de către Donald Trump pentru postul de consilier pentru securitate națională al președintelui, Mike Waltz a declarat că echipa Trump studiază posibilitatea unor modalități de a pune capăt războiului
Rusiei împotriva Ucrainei, astfel încât acesta să nu se reia în viitor. Volz, într-un interviu pentru CBS News, spune cum arată succesul în interesele noastre, cum punem capăt războiului, cine este la masa negocierilor, cum putem aduce toate părțile la masa negocierilor și care sunt cadrele pentru un acord. Acestea sunt lucrurile pe care le avem de făcut și mă gândesc la echipa sa fantastică pe care o strânge Donald Trump. În același timp, Volz a remarcat că nu va intra în detalii, el mai menționând că echipa sa își coordonează activ acțiunile cu actuala administrație americană înainte de investirea lui Trump din 20 ianuarie cu privire la orice negocieri privind încetarea focului în Ucraina. După alegeri, toți cei care au venit la noi, aliații noștri europeni, președintele Zelensky și alții, au trecut la ceea ce vorbeam, cum punem capăt acestui conflict, cum îl facem într-o modalitate care restabilește stabilitatea, oprește masacrul și să sperăm să-l facă permanent și nu doar să-l pună în așteptare. Ei bine, și eu sunt foarte, foarte curios cum o să reușească Trump și echipa sa să facă toate aceste lucruri. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.